Salutare, prieteni! Bună seara, prieteni! Vă salut pe toți cu respect. Astăzi v-am adus în familia noastră a YouTube-ului și pe Marius Television de la Pitești. Vă mulțumesc și vă salut cu respect pe toți fanii lui Leo, fanii mei din România, fanii mei și din străinătate. Sunt mulți prieteni care ne cunosc, prieteni. Eu am și mulți fani prin străinătate, deoarece am fost campion și vicecampion european la tuning. Da, dar eu cu Television avem foarte multe fane și prietenele noastre care se află mult în străinătate. Le salut pe toate cu respect. Vă pupăm toate fetele. Și abia aștept să vă revăd pe canalul meu. Deci vă rugăm și vă invităm să vă abonați la canalul de YouTube Marius Television. Television de la Pitești se va numi canalul. Television de la Pitești. Television de la Pitești. Așa se numește canalul și vă rog să vă abonați și să vizionați acest filmuleț pentru început pe canalul de YouTube Television de la Pitești, ca să-l ajutăm și pe el să facă 1000 de abonați și 4000 de ore de funcționare. Înțelegeți, prieteni? Cea mai mare promovare aici și cine poate să mă ajute, mă adresez în primul rând fanilor lui Leo, ai patroanei și al șaptei de la Strecare și al Malin. Vă rugăm să-mi dați și mie urmărire la contul de pe YouTube Television de la Pitești. Cu IJN, deci, cu V normal, Television, cu V normal. Prieteni, știți foarte bine că am anunțat de foarte multe ori că el este fiul meu de la Pitești și este cel mai serios băiat și cel mai bun băiat și cel mai bogat băiat. Nu prea vreau să vorbesc de bogăție sau de asta. Eu o să mă adresez prin contul meu aici și să fiu mai aproape de fanii mei. O să le povestesc de mașini, de toate mașinile care am avut din tinerețe. Nu, chiar aș vrea să le povestesc ce mașini ai avut tu din tinerețe și să le povestesc și de lanțurile alea groase care le purtai tu. Deci, eu n-am văzut nici acum, după 20 de ani, n-am văzut lanțuri mai groase. Așa era vremea. Mai groase ca la televiziune. O să povestesc absolut tot. Deci să povestești. Și cum ne-am împrietenit, cum am prietenit eu cu Leo. Dar să povestești când a venit Salam și să uita numai la lanțurile alea groase. O să povestesc și cu Salam. Salam este nașul meu. Salamul cântărețul, lăutarul. Și salut pe partea asta, că știu că urmărește și el. E omul care îl iubesc eu foarte mult, sunt aproape la inima lui acolo. O să vă vorbesc în mare parte despre... Dacă am uitat Salam, nu ne-a mai sunat de mult, n-am mai vorbit. Pe mine mai mă sună, lasă-mă să-ți sună de mult. Serios, în față. Trebuie să mă aduci și mie să contul meu se va adresa foarte mult, contentul meu se va adresa în domeniul auto, divertisment și să zic așa oarecum cel mai mult se va baza pe interiorul design de mașini. Adică design de interioare de mașini, tuning auto. Schimbarea tapițeriei, schimbarea unui bord, schimbarea unui planșeu, schimbarea mochetei dintr-o mașină. Adică veți vedea lucruri extraordinare. Totul handmade, create de mine. Da, dar problema că o să vadă un alt fel de divertisment. Un divertisment foarte frumos. O să vedeți altceva acum. O să vă povestesc și din viața mea, și din viața mea amoroasă, și din viața mea cu mașinile, și din viața familiei mele, și absolut tot. O să vorbim orice și plus că o să citesc toate comentariile voastre și în clipurile următoare care le veți cere, vă voi răspunde prin întrebări. Adică văd de acolo ce se cere, voi îmi puneți întrebările și eu o să vin cu răspunsurile. Da, prieteni, eu spun că chiar aveți ce o să vedeți și altă dată o să mulțumiți pentru că v-am rugat ca să vă abonați la contul de YouTube. Sincer să fiu, Leo m-a adus pe YouTube. Eu sunt foarte viral în România, în televiziuni și foarte viral cumva pe TikTok, așa, bine, acolo pentru pe TikTok fac... se poartă TikTok acum. Pe TikTok fac politică combinată cu educația tinerilor și vloguri, mare parte tot la fel despre mașini. Dar sunt mult mai cunoscut pe platforma TikTok față de YouTube. Și la rugămințile lui Leo, el știe oarecum ce potențial am. Și am zis că să apar și aici pe YouTube să vă încânt cu lucrările mele de mașini. Eu am zis, prieteni, pentru că eu am ajutat toată Strehaia, toate neamurile mele să aibă cont de YouTube. Acum, la televiziune, chiar aveți ce să vedeți, prieteni. Pe cuvântul meu de m-aș bucura să facem cât mai mulți urmăritori. M-aș bucura să fiu în contact tot timpul cu voi și să-mi puneți și întrebări și cum fac mașinile și ce necesită sau cât durează sau ce muncă sau ce materiale. Vă voi răspunde absolut tot, inclusiv despre motoare auto.
Vom face și divertisment. Prieteni, vă garantez eu, pentru că Television vă spune adevărul de acum încolo pe blogurile lui și nu vă minte nimic. Eu vă garantez că el vorbește foarte serios și vă spune adevărul. Uite, toate contenturile mele, adică și de pe Instagram, și de pe TikTok, și despre Facebook, sunt reale, adică am discutat foarte mult despre educația tinerilor, despre mașinile din ziua de azi, despre mașinile din trecut, inclusiv eu am și o colecție de mașini Dacia foarte vechi, Dacia 1100 All-Seat, Dacia 1300, Dacia 1310 tranziție, Dacia 1300, 1410. Am o colecție formată din 22 de autovehicule autohtone, începând de la anul 1968 până în anul 1987. Da, uite, îl avem și aici pe nepotul meu, pe Cătălin, băiatul Olga de la Streaia. Ce vreau să-l întreb care și eu este pe reporter. domnul Marius. Domnul Marius, știind că participați la ediții promotor și multe alte... Am participat și la raliu, am participat și la liniuțe, drag racing, cum se spune în tinerețea mea. Am participat foarte mult la concursuri de tuning, unde am ieșit și vicecampion european de 3-4 ori, campion european de 2 ori. Da. Dar cel mai mult m-a atras partea de designul în interior. Da, el era pilot cu onoriu al nostru. Cum ați ajuns să aveți cele mai scumpe mașini? Nu știu dacă sunt cele mai scumpe, niciodată nu m-am gândit la preț. Pentru mine sunt doar sentimental. Am avut începând din anul 1992, am avut al doilea SRU din România, primul a avut Gheorghe Hagi și după aia l-am avut eu, care l-am cumpărat de la Dorinel Munteanu în anul 1994. Ceva genul, dacă nu omit anul. Da. 1994, cam așa a fost. Ai avut mașini, porți, televiziune. Da, și unicate. Am avut hobby ăsta cu mașini, am fost pasionat de industria auto. Ai avut Lamborghini, care l-am cumpărat eu de la tine. Ai muncit foarte mult pentru hobby-ul ăsta. Și ai dedicat foarte mult timp, presupun. Da, mi-am și dedicat. Aproape toată copilăria mi-am dedicat-o, toată tinerețea mi-am dedicat-o. Am trăit, să spun așa, mai mult în ateliere, în garaje. Pasiunea moștenitul de la tatăl meu. Și mi-am dedicat mare parte din viața mea automobilelor. Foarte frumos. Dar momentan am avut și încă am și dețin mașini foarte puternice, dar pasiunea mea rămân Daciile vechi, cel puțin Dacia 1100. Dar este vorba că dacă vedeți ce mașini are, prieteni, limuzine de lux, deci mașini are, eu n-am văzut nici la nimeni în România așa ceva. Deci sunt create toate de mine. Am pus pasiune foarte multă și timp mult. La unele mi-au luat chiar ani de zile până le-am reconstruit de la zero. Am muncit cu suflet, am muncit cu drag, am nopți pierdute, ore pierdute, foarte multe, ani de zile pierduți. Una din mașini mi-a luat 4 ani de zile recondiționarea ei. Și recondiționez tot timpul. Și la ora actuală sunt cu 4 mașini din colecția mea, 4 mașini Dacia. Dacia 1100, Dacia Tranziție, la televiziune, 82-83. te întrerup. Asta despre mașină o să mai vorbești tu în locurile următoare. Aș vrea să vin cu patrona, să-i dăm și Lamborghini să-l conducă. Serios, să conducă și patrona. Da, hai să dezbatem subiectul ăsta, pentru că ne adresăm unor oameni aici care... Bine, eu am avut printre primii Lamborghini în România. Eu cu Onoriu și cu încă 2 băieți, cu 2 Gallardo negre și cu Adi de la Vâlcea. Și mai era Fis, cu Bogdan Fis, am avut primele Lamborghini Gallardo în România. Lamborghini este o mașină, Leo, care se conduce foarte, foarte greu. Cel puțin Murcielago. Păi eu n-am putut să merg cu ea. Cel puțin Murcielago, Lamborghini Murcielago, care l-am eu, Lamborghini Gallardo, sunt foarte greoaie la condus. Adică sunt niște mașini foarte, foarte incomode. Și în trafic, și ca și cutie, și ca și mobilitate, și ca condus de mașină, de mers. Deci să știți, prieteni, că nu oricine conduce Lamborghini. Trebuie să fii șofer să conduci Lamborghini. Trebuie să pilot. Mașini care merg foarte greu. Adică au niște fiind 4x4, se trage greu de volan. E o tehnică mai veche acolo. Ele sunt făcute prin 2003-2004. Lumea automobilelor evoluează de la an la an. Fiind și o mașină super sport, clasa super sport, evident că are o altă direcție. Adică e direcția mult mai întărită decât o mașină normală. Adică cum au mașinile servodirecție. Da. Ne adresăm adică unor mașini din clasa categoria supercar. În general, toate supercarurile, inclusiv cele noi după 2020, au o altă manevrabilitate, ca să spun așa, adică mult mai greoaie, pentru că ele, făcând o viteză de peste 300 de km la oră,
nu poți să riști, să miști de volan, să întăresc volanul, ca să spun, și suspensia. Adică nu e ca la o mașină ultra lux, genul Maybach sau genul seria 7, un BMW sau un Lexus LS650. Da. Îți pare rău că ai petrecut vreodată foarte mult timp în garaje și în... Nu, niciodată. Nu-ți Toate pare. lucrurile care le-am făcut cu plăcere. Le-am făcut în primul rând din pasiune. Când eram, să zic așa, de la vârsta de 20, între 20 și 25 de ani, nu prea mi-a ars de muncă, am fost mai mult pe distracții, pe alternat, dar după vârsta de 26-27 de ani am început să iau viața în piept. Da, voi... Ai avut vreodată momente grele? Nu știu. Am avut. Când nu ți-au reușit proiectele tale cu mașini sau... Am avut destule dispute și în televiziuni, și în ziare, și în presă, pentru că la un moment dat eram în primii 3-4 din România, inclusiv eu cu Leo, în tabloidele noastre. Bine, atunci pe vremuri era doar câteva reviste, atunci nu era cu internet, nu era cu YouTube, nu erau cu astea. Erau doar câteva reviste, era revista Ceau. Televiziunea, haideți că mai discutăm altă dată despre vlogurile astea. Hai să facem un match, un joc. Hai să te bată, aș vrea să facem... Haaland, uite, Haaland. Nu, pe mine m-a interesat să facem ceva despre mașini, adică să facem o cursă. Îți alegi tu mașina mea care o am eu, Lamborghini, și eu mi-aleg, uite, un Porsche 911 Turbo. Ce să aleg Lamborghini, că eu nu pot să merg cu el? Păi nu, adică nu pleacă cu mine de pe loc. Poți să dai. Adică poți face cumva să te joci măcar pe tastatură, dacă nu conduce în realitate. Da. Pe tastatură, da. Și eu mi-aleg, uite, un 911 Turbo. Eu nu știu, nu mă pricep la mașini, prieteni. Un 911 Turbo, prieteni. Cel puțin un 911 Turbo făcut Gembala. Cel mai mult mă pricep la gagici. Un 911 Turbo făcut Gembala sau un 911 făcut Switzer, modelul Switzer, bate un Lamborghini, dă-l zăpăcește, uite așa îl face pachet. Dar nici nu mai înțelege nimic ce se întâmplă. Da. Lamborghini. Câte femei ai plimbat cu Lamborghini-ul tău? Nu prea am stat de asta, pentru că eu muncesc foarte mult. Eu la 7 dimineața sunt în picioare, de la 7 în jur până la ora 4-5 după amiază sunt la service. Nu prea mai am timp de așa ceva. Seara e pe TikTok. Păi bun, am timp pe TikTok cu o oră, 2 seara. Am plimbat, îți dai seama, am plimbat mai mult nu cu ăsta, care l-am avut cu cele care le-am avut înainte, cu Galatul. Sau cu alte mașini. Sau cu alte mașini, da. Și am mai avut un Murcielago galben, acum vreo 10 ani de zile. Mi-am amintesc parcă, da, în jur de vreo 10 ani. Ăla care ți l-am dat ție, Leo, la înalte. Ăla cu 7-8 ani. O pagubă de mașină. Care s-a plimbat, ba la Dana, ba la Renata, ba la numai cine, că până la urmă tot la mine a ajuns înapoi. Da, ia spune, este o investiție bună în mașini în ziua de azi? Depinde, doar unele mașini. Mașinile limited edition, genul cum le are și Ionții. Asta e, prieteni. Asta e televiziune, nu pot să mă compar eu cu Țiriac sau mașinile lui Țiriac și nici lumea care se uită la noi. Până și nouă prezintă o mașină mai modestă în care putem să ne permitem toată lumea să nu fie mai scumpă de 70 de euro. Prima oară voi începe, pentru că eu sunt foarte patriot și foarte naționalist, o să încep cu un All-Seat. O să vă prezint un All-Seat în următorul vlog, un All-Seat de colecție. Unul dintre cele mai întreținute, cele mai originale și autentice din România. Mi s-au propus foarte mulți bani pe acea mașină, nu este de vânzare, eu nu vând niciuna din mașinile mele de colecție. Iar acolo veți vedea, în fiecare vlog vom discuta și ce vreți voi publicul și ce cere publicul, fiind Dacia, All-Seat sau Aro. Vom discuta și ne vom adresa tuturor pasionaților auto și de mașini vintage și de mașini noi. Deci, prieteni, vă spunem o seară frumoasă, vă pupăm și ne vedem în următorul vlog. Și ne vedem și pe canalul meu de YouTube live. Acolo vom discuta și despre contul Television. Și vă pupăm, prieteni, la revedere! Vă salut pe toți cu respect și dați-mi urmărire la contul de YouTube Marius Television de la Pitești. Television de la Pitești.